și după data noastră bună, ca să nu ne mai lungim, vă vom întreba dacă primiți colindul nostru. Thank you.
Își expune câteva dintre lucrările ei. Și chiar dacă nu sunt lucrările ei religioase, eu am considerat că este foarte frumos ca să vi le prezint, pentru că ea trebuie încurajată, dar în același timp trebuie apreciată pentru harul pe care îl are. Așadar, ea îmbină cântecul și lauda lui Dumnezeu cu acest dar pe care l-a dat Dumnezeu să picteze. Și aș vrea să vă spun câteva cuvinte puțin despre aceste lucrări. Și
l-am lăsat acum pe cel mai micuț, pe Pintia George Ștefan, pe Ștefan, pentru că el pictează icoane pe sticlă. Și aceste icoane sunt foarte frumoase, le-am pus acolo să le vedeți și el s-a gândit să și dăruiască una dintre icoanele sale acestei biserici cu Sfântul Gheorghe, așa-i? De când pictezi tu? Cam de 2 ani. Și pe ce clasă ești? A treia. Este pe clasa a treia și este și la noi în cor și ne-a adus aceste icoane frumoase. Dar vreau să vă spun că și tatălui și bunicului pictează și sunt ucenici ai școlii de pictură de la Laz. Da. Părintele e acolo? Bine. Și nu mai avem mult, pentru că noi nu vrem să depășim prea mult timpul pentru această pentru acest eveniment și atunci ne vom apropia 2-3 colinde de finalul programului nostru. Nu.
Se cuvine să vă spun și cine sunt cele două soliste pe care le-ați ascultat până acum. Este vorba de Cătălina Bulac, este fetița mea, dar vă dădeați seama, așa? Și este vorba de Maria Zecheru, care, cu toate că sunt micuțe, sunt deja niște soliste consacrate ale corului nostru. Și vreau să vă mai spun, nici nu mi-am cerut permisiunea și să mă iertați, avem câteva CD-uri, dacă cineva vrea să le ia, ne bucurăm, sunt undeva acolo, sunt acolo. Mă iertați că n-am întrebat înainte, dar acum mi-a venit gândul. Și, nu știu, noi ne simțim bine, dar ne vom opri imediat cu colindele noastre și vă dorim să aveți sărbători frumoase, cu bucurii și vă mulțumim mult, Părinte, vă mulțumim în atrasinția voastră că și Părintele Profesor mi-ați fost profesor la facultate la Sibiu și vă mulțumesc și vă vom spune sărbători fericite și cine știe, poate ne vom mai vedea. Oricum noi sigur vom mai veni, pentru că acum suntem a șasea oară în Londra cu corul de copii, o altă generație. Deci vom pleca la Paris, la Birmingham mâine, apoi la Paris și după aceea la Viena, apoi vom merge și la București, la Patriarhie și cu ajutorul lui Dumnezeu intrăm într-un nou an în care sperăm că Dumnezeu să-și reverse peste acești copii binecuvântarea sa și ajutorul în ceea ce ei fac cu dragoste și cu multă, multă credință în Dumnezeu. Thank you.
Fiind copii pentru colindele voastre, care sunt deosebite de ale altor, așa e? Voi cânta și nu cânta alții, nu? Cu mulți ani în urmă ne-am întâlnit cu alții, voi nu știu dacă erați din cei mai mari, la Glezgo, dar nu erați niciunul din cei de acum. Acum vreo... Da? Erați mititele, așa, nu? Voi ne-ați urat să avem bani mai mult, să fim fericiți, așa, și așa mai departe. Dar oare noi contribuim la fericirea noastră de pe acum? Sau fericirea vine cândva așa în viață? Vine de sus, vine de jos, de unde vine fericirea? Vine din noi, de unde? Cine ne-o dă? Cine ne-o pregătește? Cine? Numai Dumnezeu? Numai? Și noi, dacă noi nu ne-o pregătim împreună cu Dumnezeu, nu se poate. Nu? Așa că vă mulțumim pentru orală. Și noi vă rugăm să puteți să țineți tare, să vă luptați, să învățați multe, câți ani aveți în școală și vă îndumblați voi, pentru că fericirea se învață, învățăm să fim fericiți. Nu suntem fericiți, pur și simplu. Câteodată învățăm, când suntem copii, cum sunteți voi, suntem fericiți din fire, pentru că ne bucurăm când vedem pe mamă, pe tate, prietenii, cântăm frumos, ne distrăm. Dar învățăm că fericirea este un scop în viață și că fericirea se întreține, face lucruri ca să fim fericiți. Voi sunteți fericiți când îi faceți pe alții fericiți? Simțiți că îi faceți pe alții fericiți? Dar pe noi ne-ați făcut fericiți acum. Foarte fericiți. Bine, vă mulțumim și drum bun, înger păzitor să vă spun. Doamne ajută!